Bine ai venit! Așează-te într-un spațiu confortabil și închide ușor ochii. Inspiră adânc și expiră profund pe gură. Inspiră cât mai profund în abdomen și în cutia toracică. Expiră lung și lent pe gură. Lasă aerul să curgă ușor, cu blândețe, și simte cum cu fiecare expirație toate grijile, gândurile, tensiunile se topesc ușor. Aduci atenția în corp. Simteți umerii, gâtul, inima. Totul este bine. Ești în siguranță. Tot corpul tău este relaxat. Lasă gândurile să curgă. Nu trebuie să le oprești, nici să le schimbi, nici să le înțelegi. Ele vin și pleacă mai departe, ca norii, pe cerul conștiinței tale. Tu nu ești gândul, tu ești cerul albastru, infinit. Pot apărea emoții, e în regulă. Unele poate le știi prea bine, altele sunt necunoscute, ori nici nu le-ai observat până acum. Ele doar trec prin tine, iar tu doar le privești cu blândețe, fără să te confunzi cu ele. Tu ești cel care simte, cel care observă. Ești liniștea dincolo de ele. Și în această liniște începe să simți din nou puterea ta, claritatea ta, adevărul tău. Simte cum energia ta se întregește, se întoarce la tine. Cheamă înapoi, cu blândețe, cu iubire, tot ce ai dăruit altora, poate peste ceea ce puteai să oferi în acele clipe. Cheamă înapoi tot ce ai lăsat risipit în trecut, în temeri, în așteptări, toate bucățile din tine.
cheamă-le înapoi. Ele se întorc acum acasă. Și le primești fără judecată. Le lași să se așeze în tine, curate, purificate. Respiră. Îmi chem energia înapoi. Îmi reamintesc cine sunt. Cine sunt cu adevărat. Mă onorez. Mă văd. Îmi dau voie să mă odihnesc. Simte cum corpul tău devine din ce în ce mai viu. Și simte cum respiri din nou cu întreaga ființă. Inspiră adânc, amplu și profund. Expiră lung, lent. Tu ești aici. În viața ta, în trupul tău, în lumină. Tu ești viața. Tu ești creatorul. Tu ești adevărul. Tu ești vindecarea, vitalitatea, puterea. Simte că nu ești niciodată singur. Există o inteligență vie și divină care îți susține drumul pas cu pas, ca o mamă blândă, și te îmbrățișează atunci când nici măcar nu știi cât ești de iubit, de văzut, de susținut. Și această inteligență, conștiință îți șoptește: totul deja este în tine. Nu trebuie să cauți în afara ta. Nu te lăsa distras. Întoarce-te în momentul prezent și doar ascultă. Ascultă tăcerea. Aici poți să-ți auzi vocea interioară. Mai rămâi aici cât simți tu. Iar când vei deschide ochii, lumea din jur va fi la fel, dar tu vei fi altul, mai aproape de tine.
Și acum energia ta curge din creștetul capului până în vârful degetelor de la mâini și de la picioare, ca o lumină caldă, ca o apă vie, ca o putere blândă și te înconjoară într-o bulă de lumină, într-o aură luminoasă, vibrantă. Așa vei păși în lume, curat, energizat, plin de tine. Mulțumește-ți ție că ai ales să fii aici și când ești pregătit, poți să deschizi ușor ochii, să-ți miști degetele de la mâini, de la picioare, să-ți ofere o îmbrățișare și poate să zâmbești ușor, să ai un sentiment de recunoștință față de tine, un zâmbet interior care spune mulțumesc, mulțumesc.